sună mai frumos astăzi, da? Practicați voi frumos în picioare. Ia să vedem. Ce le spuneți copiilor? Și doamnei profesoare, ce spuneți? Bună ziua! Bună ziua! Și bine ați venit! Da, luați loc. Tot în 11-a, în ultima etapă a proiectului de voluntariat și ne-am gândit să vă ajutăm tot pe voi cu câteva rechizite școlare. Au fost bune dulciurile pe care le-ați primit? Da! Ați mâncat, nu? Au fost bune, gustoase? Proaspete? Da. Copiii s-au gândit să vă aducă ceva de pictat acum. Culori, nou de desen. Am văzut și o minge de ceva de joacă. Eu le-am spus să cumpere cărți, dar s-au gândit că așa o carte de citit mai bine face o minge și nu știu ce joc de pal. Pe lângă rechizite și... Am înțeles, o să vină vacanța și vacanța mare, ca să aveți voi cu ce să vă sunteți, sigur, niște copii deosebiți. Noi am întâmplat nu ni s-a mai întâmplat așa. Da, sigur. Dar trebuie să aveți bani. Asta e. Am văzut ceva, le-am văzut prin oraș. Da? Înseamnă că... Chiar donați, totul e voluntariat. Da. Înseamnă că și voi când veți fi mari, veți face la fel, da? Și că învățați de la ei că e frumos să fie oameni cu adevărat, da? Să dați care au probleme. Pot să vină și copiii care